Vă salut! Sunt aici în bucătărie, în grădină și am început să-mi fac o cremă. Nu cremă de brusture, cremă de față. Am pus aici ceară de api. Hai să vă arăt. Ceară de api am pus. Burro di karité am pus. 2 lingurițe, ca să fac un pic mai mult. O linguriță de curcumă, care e asta. Pe rând, că așa le încurcăm și nu mai știu. Asta e curcuma, am pus o linguriță. Și le-am pus așa Bagno Maria și s-au topit încet, încet. Acum văd că gata. Stopice bine. Da. Uite. S-a lăsat și acum o iau de aici, de pe sobă, că și ia uitați cum arată. Un galben fantastică. Și o las un pic să se răcească, stâng ăsta. Așa. Mi-am adus toate chestiile aici. Și eu vreau să-i pun acum și un pic de cremă gel solară cu SPF50. Păi eu, ca să nu mă machez, ia uite, am pus așa, să se topească acolo. Nu chiar o linguriță, dar am pus să fie acolo, că eu mă machez de la soare și vreau să... Asta. Acum mai pun un pic aici, să se topească și aia bine, să nu rămână. Se topește și aia bine și o să vă arăt ce am cumpărat pe aici. Am cumpărat 2 borcane, cum vedeți, ca să-mi pun tarhon. Și asta sunt tot chestii ce am cumpărat ca să pun în cremă. Pe rând vi le arăt. Alcool, bicarbonat, și uleiuri, și vitamine C, acid lauronic. Acolo și cam ce mi-o. Și începem cu ăsta. Am pus 2 linguri din asta. Burro di karité. Uite și m-am îngălbenit din ăla. M-am dat un pic pe față, dar e foarte bun. Face pielea așa liș, așa, foarte bun. Am pus 2 linguri din asta. Acum am rupt o foaie, nu mult, ca să pune 10 grame ceră de api. O jumătate de linguriță de vazelină. Asta am cumpărat-o de la farmacie. N-am pus multă, ca asta noi un pic mai unge, așa, ca să se mai... Am luat propoli, picături de propoli. Eu pun, să zicem, o picătură, nu pun. Că ăsta mi-a zis să nu pun mult, mi-a zis că să nu pun mult, maxim 2 picături. Ulei de argan. Am aici și un colagen. Am pus și câteva picături de colagen. Ăsta e propoli, vi l-am arătat. Ăsta e ulei de roza moschetto, care ăsta face cât tăge. Ăsta e bun. Ține fața, cum am văzut eu. E foarte bun. Adică ți-o ține așa curată, te deschide la față. Asta ce-i? Ăsta cred că e acid lauronic. Și asta mă să pun puțin. Ăsta e vitamina C.
Și aici am cumpărat diverse uleiuri, mai multe. Doar ce uleiuri mi-am cumpărat eu, care am cumpărat cine știe ce cațate, care am știut eu că sunt și scumpe astea. E câte 16 euro sticluță din asta. Ăsta e. Ia să vedem ce ulei. Mentă. Ăsta e mentă. Acum să nu le încurc. Trebuie să-mi pun și aici în cremă. Ok. Asta e suficient. Acum o lăsăm să se răcească. Că i-am pus de tăce. Ulei de timo. Iar ăsta îți deschide pielea. Eu nu am luat chestii care... Că sunt mai multe feluri, tipuri de uleiuri, dar eu nu am luat ce am gândit eu. Am citit eu și ce am crezut eu că e bine pentru fața mea. Să vedem dacă funcționează crema asta. Eu cred că e foarte bună. Ăsta e lavandă. Eu pun doar 1 sau 2 picături, nu mai mult din astea. Și unul de limone, lămâie. Ia să vedem care e de lămâie. Asta. Asta e de lămâie. Ca să nu le încurc. Dacă nu mai știu pe care râs. Ăsta e mentă. Ia ce uite că ăștia trebuie să le deschid, să le pun în chestia asta. Hai să punem la ăsta de lavandă. Să-l deschidem. Și să punem pompița. Așa. Da, scrie pe ele. Hai ce fain miroasă. Ăsta e mentă. No, iarăși mă întrebați cam ce mi-a trebuit mentă. Menta trage, mentolată. Ăsta e limon. Da, scrie pe ele, n-am cum să le încurc. Ăsta e tot de lavandă, îl aveam eu. Și nu mai încep ăsta. Asta e menta. Ca să caut o pompă. Nu le-am desfăcut. Să pun și la asta nou de lavandă, că ba, nu mai pun. Am unul. Asta ăsta. Am unul desfăcut, că ăla le aveam eu. Și să vedem asta. Asta iarăși un ulei foarte bun, pregiat, de Timo Bianco. Asta îți deschide pielea. Eu n-am luat să mă închidă la culoarea feței mea. La uleiul care știu eu că foarte. Am și eu timp aici în grădiniță, dar eu mă apuc acum să fac uleiuri esențiale. Dar am văzut cum să fac. Poate nu le fac bine, poate cine știe ce. Așa că mi le cumpăr și dacă îți mai scumpe un pic. Ăsta-i propolisul. Ăsta-i ulei de argan. Nu. Și vedem. Păi după aia și ne apucăm să punem aici. Acum nu știu cum se vede. Ok. Eu la ăsta îi pun că ăsta nu face nimic, că e ulei de întărit pielea, unghii, păr, ăsta e bun la orice. Nu pun așa de ăsta mai mult. Două de astea pompe.
dau o pompiță de ulei de argan. Nu-i de argan, că vreau să spun că e in, dar nu-i in. Și ăla e foarte bun. Asta e argan. Îi punem să nu facem nebunii o picătură de propoli. Hai că asta e nou. Asta machează. Nu trebuie. Cât de puțin. Asta. O gocină. Miroasă și tare. Îi pun și un pic de colagen. Aveam eu. Cam așa o pompiță. Ne pun mult. Că zice că nu trebuie să pun mult. Asta e ultima. Și acum mai punem și fiolele. Îi punem uleiul de astea. Timo Bianco. Una sau două. Hai să vă arăt. Ia uitați că am luat puțin. Am pus una. Ăsta e Timo Bianco. Ok, le punem înapoi aici, așa, ca pe după aia să le... Limon. Ăsta pot să pun, dar nici de asta nu pun, că deja... Două. Ca să nu știu rea. De asta că nu face nimic. Timo Bianco i-am pus una sau două. Lavandă, una pun. Foarte puțin. Hai să vedem. Una. Și cam atâta cu uleiurile. Și asta am zis că îl punem ultimul, că ăsta e cel mai bun. Acum să vedem chestiile astea. Ia să vedem, că astea trebuie să le duc în frigider. Dar cum Dumnezeu să mai deschid și astea? Ok. Ia să vedem. O să văd că astea nu știu cum. Ok. Că nu sunt dusă la acolo, că... Hai să văd ce mi a zis aici. Ok, basta, basta. Ok. Că puțin, hai am pus. Hai să vedem ce e asta. Ui, acid lauronic. Că eu asta i-am pus. Dai, că asta și mi-a rămas. Îl pun eu așa, că asta face glină pe aia. Ok. Dar nu le arunca. I-au rămas de mâinuri. I-am dezinfectat mâinile cu alcool. Acum mai punem vitamina C. Hai să văd cum o descriu. Hai să vedem. Nu pun mult de astea. Ok. Bine, că dacă scuturi mere. Am pus la asta, nu știu cum să vă spun, au o 5 picături. Asta n-au foarte bun nivelul ăla de caritate. Mă duc și mai iau unul. Și ultima punem ăștia. Ăsta e ulei de rosa moschetto. Hai să vedem. Că trebuie să pui 15 picături, dar eu pun o pompă de asta. Nu pot să pun chiar o pompă. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, hai, 15, mai pun un pic. Și cam atât. Și gata. Cu astea le duc în casă.
că deja se nicărește cât am făcut eu aici. Da, sperăm că ceva bun. Mă mai pun un pic aici ca să aleasă, ca să pot să pun în borcănier. Acum nu miroase, nu știu cum, că am pus... Ce am pus? Ăsta, și asta miroase, nu miroase chiar așa fain, dar face bine la piele. M-am văzut eu. M-am făcut cam o săptămână așa și e foarte... curăță bine fața. Foarte bun. Să le pun înapoi în cutiile lor, le punem Timo Bianco, să vedem care ăsta aici, le pun aici ca să nu le încurc, că trebuie să stai la închisă la întuneric. Menta, care menta asta? Asta e lavandă. Ok, stai ca să n-am văzut așa. Așa în Italia e menta. Să pun două picătușe de asta. Asta, nu i-am pus asta, pompița, am uitat. Hai să punem, că miroase mai fain. Ok. Ok. Bun. Nu, asta e lavanda, să cunoște cutia ei, răvălțica, facem cremă, cremă, da, aici am menta, punem aici, ăsta e ulei de argan, nu este, ăsta, propolis, punem aici, apoi când mi-am luat așa o chestie și mi le aranjez toate așa. Și cam chestiile astea le-am pus, astea iară le pun aici, că trebuie să le pun undeva ca să le țină frigider. Asta iară o lavandă care am avut eu. Păi, limon. O punem împreună cu ăsta, că n-are nimic. Ce iară este așa aici. Asta e ulei de argan, îl punem aici. Asta propolisul, asta e colagenul. Și să vedem crema. Să o punem în borcanelele lor. Mai a rămas un pic de alcool. N-are nimic. Le dezinfectez astea lucrurile. Și cam așa uite arată. Eu zic că arată destul de, mie îmi place ce face. Am dat și o grămadă de bani, nu are cum să nu fie bună. Și rămâne, o lipez eu pe față. O să ne facem cazin când am adus o punem aici. Așa. Și lingurițe noi și tot ce noi am cumpărat aici. Că nu poți să faci nebunii să-ți pui pe față. Acum eu le pun aici în borcanelele astea să vedem. Cumpăr eu alte chestii. Asta le-am luat de la Cineș, nici nu era 1 euro. Foarte faine. Ok, hai că mai punem și asta. Nu știu, așa cam dau borcanele.
Nu pline, pline. Ce fain să prinde de la... Ia uitați ce fain arată portocalii așa. Ok. Eu una dau se solidifică. Păi, cum să faci? De la... Cum zice la aia, de la cera de apă. Dacă asta eu nu o arunc, că mi dau pe față. Ia uite, așa o bine. No, acum un pic machiază, dar eu mă dau sara cu ea. Trebuia să pun o jumătate de linguriță, dar data care ne punem mai puțină din asta, cum zice, tot uit cum se cheamă, curcumă din asta. Ia uitați, deja s-a solidificat, ia uitați cum arată, ce fain. Mie îmi face bine, nu, am văzut că am făcut odată, n-am făcut-o chiar așa bine, că n-am avut uleiurile care mi-au trebuit, dar m-am dus și mi-am cumpărat. Am cheltuit un pot de bănuț, după să zic, pe uleiurile alea, pe uleiuri și le-am luat eu, am zis că am dat vreo 70 de euro. Da, burul de karité face toți bani. Da. Sunt eu când face așa bine la față și de-aia am pus o linguriță de curcumă. Că eu am alergie și asta am văzut că îmi face bine. Deși am alte creme, am creme cu acid hialuronic. Da, asta așa am vrut eu să-mi fac. Că am văzut că îmi face bine. Ia uitați cum s-a făcut. Foarte faină și un pic. Și asta. Data ce vine facem din asta de gălbenele. Că nu machează așa și alea foarte bune. Gălbenelele. Le fierb. Alea trebuie să stai 24 de ore. Numai asta la altă trebuie să le faci. Lingurițele mele. Așa, rămâne așa galben dacă n-are nimic. Ne spălăm, facem baie. Rămâne așa portocalie. Data ce vine pun mai puțină. Acum am potențiat un pic. Din asta solar mai am. Este jos, un magazin, se cheamă Bioprime, acolo găsesc ce creme vrei. Este o... acolo nici nu sunt așa scumpe, din unde le-am luat eu chestiile astea mai scumpe. Nu s-au deschis de mult și acolo are tăce astea prime, nu tăce, dar și are SPF de 30, tub mare și nici nu scump, 8 euro. Să mă duc să mi-l cumpăr. Asta nu arunc. Pun aici pe spați. Pe vât. Atâta că asta unge portocaliul ăsta. Da. Chestia aia. Da, aia îți face bine.
Data ce vine pun o jumătate de linguriță. Da. Na. Asta trebuie să le clătăr. Să mă dau și așa pe mâini. Și să vedem ce face crema asta. Eu mă dau sarea cu ea, că ziua nu pot să ce dai cu asta, că nu se vede gălbeneala asta. Trebuie să cumpăr un set anume de, am văzut un set fain de cănițe din alea și alea sunt mai faine, mai comode ca să faci cremă în ele. Uitați, așa s-a întărit. Hai să deschidem, să vă arăt. Miros un pic așa de la mentă. Important să facă bine. Nu miroase urât. Nu știu, s-a făcut și fain așa. Asta ce minune. Nu am ce închis, nu mai ce închis. Ok. Ok. Nu vrea să se închide. Cine e jos? Așa. Și-am scos și ceapa și câteva usturoi ce am avut pe acolo. Aoleu, ce galbenă! Mi-am pus multă, mi-am pus puțină. Acum aduce iau jos. Și mele. Aici am luat și tarhonul să mi-l pun în borcane. Acum trebuie să-l curăț. Ceapa cam așa arată, nu e nu știu ce mare. Am aici câteva usturoaie. Ceapa a rămas așa mai mică, dar mai mare nu ne trebuie destulă și asta. Mă apuc să fac tarhonul, să-l pun la borcan. Vă salut și vă doresc o zi faină. Dacă v-a plăcut crema mea, dați un like. Și vă mai arăt creme. Și vă mai arăt și grădina. Și pe mine mai mă duc eu. Vă salut și vă doresc o zi bună.